După mult trafic și căldură mâncată prin Cluj, am ajuns și la Cock Motors, dar bineînțeles fără succes, pentru că Riehu Aventura de 500 s-a trimis înapoi la București. Hai la Motomus. Între timp, tot pe căldură și trafic infernal, am ajuns și la Cluj, adică tot la Cluj, dar la Motomus Cluj, că o să trecem și pe la Gherla. Vedeți modificările, că a devenit și importator oficial Triumph. Ne-a întâmpinat Raul aici și ne-a lăsat sus în mini maxi depozitul lor de motociclete. Uitați aici câte bucăți second, tot ce vă puteți imagina. Uite aici un Transalp fain. Bun, ne continuăm drumul, că m-am zis că am calculat aiurea cu traseu și cu kilometri, nu știu ce a fost în capul meu azi dimineață, dar de aici mai avem încă 100 de kilometri până la Baia Mare. Salutare lume faină, aici Robert de la Lucifer Videographer și bine ați revenit pe canal. Astăzi, zi faină de iunie, mai exact 6 iunie. Avem ora aproape 12 și suntem plecați din Arad de aproximativ 3 ore, aproape 170 de kilometri făcuți până aici și ne îndreptăm spre Baia Mare, la Ovimoto. Ducem Transalpul la pregătit, la preparat pentru tura de Norvegia, pentru că în 3 săptămâni plecăm. Dar nu am ales varianta directă de a merge la Baia Mare, pe Arad, Oradea, satul mare Baia Mare, ci vom face o scurtă escală la Cluj și am ales variantele micuțe de drum, pe Arad, Șiria, Ineu, Beliu, Beiuș, tocmai ce am trecut de Roșia și așa mai departe. E bucata asta de drum care nouă ne place foarte mult. Este doar cu un sfert de oră mai lungă, să zic, mai mult timp, dar pe noi nu ne deranjează absolut deloc. Vrem să ajungem la cei de la Cock Motors din Cluj, la recomandarea lui Radu de la Bardac Motors. Mi-a lăsat un comentariu la o postare și a zis că dacă vreau să testez Riehu Aventura, mai aproape de Arad, să nu trebuiască să merg până la București, ar avea băieții de la Cock Motors o unitate pentru test. Și mi-aș dori foarte mult să fie disponibilă și să o putem lua la test măcar pe o jumătate de oră, o oră, să ne putem face o părere. O am deja pe retină, am luat-o în vizor de ceva timp, de când a apărut în România și vrem să vedem cum ni s-ar potrivi, dacă ni s-ar potrivi, dacă ar fi suficient motor de 500 de cm cu 47 de cai putere. Estetic arată impecabil. Vedem dacă reușim să o luăm la test și dacă ne mai permite timpul și nu se închide, am vrea să ajungem și la Motomus, să-i salutăm pe băieții de acolo, eventual să aruncăm o privire la niște echipamente și să ne continuăm traseul spre Baia Mare prin Gherla, Dej și Baia Mare. Iar mâine ne vedem dimineața cu Ovi și începem să facem Transalpul. În ăștia puțin peste 150 de kilometri cât am reușit să fac astăzi, pot să zic că noul parbriz Rally se comportă mult mai bine decât mă așteptam, pentru că aș zice eu că se comportă cam 90% bine. Las marja aia de eroare de 10% pentru că într-adevăr nu este perfect. Nu îți oferă o protecție 100% împotriva vântului, dar luând în calcul că e mult mai mic fizic ca și setup-ul meu dinainte și am o vizibilitate mult mai bună, chiar dacă protecția la vânt e o idee mai mică, tot nu mă deranjează, nu mă afectează. Eu circul între 70 și 90 de km la oră, la viteza asta, aproape că am curaj să spun că îmi este perfect. Iar legat de
Carpuride. Ați văzut probabil clipul de prezentare. Cei de la Carpuride ne-au oferit o unitate din asta W502 pentru a face teste cu ea, pentru a folosi în turele noastre moto. Iar de astăzi a intrat oficial în teste. Până acum s-a comportat foarte bine. Conectivitatea cu telefonul și cu intercomul se face foarte repede, în 4-5 secunde e conectat. Eu îl folosesc cu Google Maps, așa pornește el automat. Sincer, nu am încercat cu Waze sau alte aplicații de navigare. Pentru mine Google Maps este varianta ideală. Traseul de azi total e vreo 320-330 de kilometri. Uite, acum ieșim din Damiș, unde avem serpentinele astea faine. Până în Cluj sunt vreo 275 parcă pe ruta asta. Și de acolo încă vreo 50-60 de kilometri până la Baia Mare. Avem ceva de băgat. Hai, ce frumoasă e zona asta. La Braț, ca suntem acum coborârea. Nouă ne place enorm ruta asta. Decât să aleg aglomerația de pe naționale cu tiruri și microbuse și camioane. No, prefer pe aici. Uite ce fain e. Vremea ideală, 24-25 de grade, perfect. Văd că acum chiar aici, că avem un pic de altitudine, avem 22 de grade. În rest, 24-25. Brici. Uite aici, iară niște curbe faine. Eu nu sunt fan muzică pe motor, dar acum fac probe cu Music ăsta, YouTube Music, că eu am abonamentul ăla de 26 de lei pe lună ca să am YouTube Premium, să nu-mi intre reclame. Și odată cu asta văd că am și YouTube Music-ul și se conectează automat. Aici apare în interfața asta. Păi unul lângă altul cu Google Maps și YouTube Music. Aici mă apar așa una lângă alta. Interesant. Am dat volumul foarte încet, numai cât să aud că îmi cântă ceva în cască. Prefer să aud motorul cum întoarce. După mult trafic și căldură mâncată prin Cluj, am ajuns și la Cock Motors, dar bineînțeles fără succes, pentru că Rieho Aventura de 500 s-a trimis înapoi la București. Hai la Motomus. Între timp, tot pe căldură și trafic infernal, am ajuns și la Cluj, adică tot la Cluj, dar la Motomus Cluj, că o să trecem și pe la Gherla. Vedeți modificările, că a devenit și importator oficial Triumph, bineînțeles Benelli. Am fost un pic prin magazin, am uitat la niște echipamente, n-am mai luat camera cu mine, au rămas pe motor. Momentan doar să inspectăm terenul, să studiem, vedem dacă o să le schimbăm, cel mai probabil plecăm în Norvegia cu ce avem pe noi, că sunt ok. Și mergem mai departe, că mai avem azi de umblat. Ce calde! Dar e fain, las că e vreme bună, 30-32 de grade. Bine, ne vedem, cred că direct dincolo, să vedem și ce pe la Gherla. Da. Bă, oameni buni, nu știu ce am studiat eu astăzi cu harta mea, când am zis că 275 Clujul și încă vreo 60 până la Baia Mare. Că de fapt, după aia 275 de la Cluj, acum am dat până în Gherla 40 și de fapt totalul 140. Deci azi avem, nici nu știu să socotesc 275 cu 140. Deci nu avem aia 330 cât am zis eu, ci mult mai mult. Hai că e fain, cald, vreme bună, încă nu plouă. E înnorat, dar e fain. Și continuăm cu vaca. După cum v-am zis, am ajuns și la Gherla. Avem 10 minute fix până se închide. Este ora 5 fără 10. Ne-a întâmpinat Raul aici și ne-a lăsat sus în mini maxi depozitul lor de motociclete. Uitați aici câte bucăți second, tot ce vă puteți imagina. Uite aici un
Transalp fain. 3150 de euro, iacă, din 2006. Impecabil de frumos. Am mai depistat unul dincolo, unul griar foarte fain. Da, din tot ce e aici, ce e fain. Ce africanele. Surorile alea două. Africanele, uite ce fain e și ăsta, mai clasicul pe roșu cu negru. Și adventure-ul. Dar uitați-vă și la prețuri. Câte vieți să muncesc să pot să-mi permit așa ceva? Că aveți bani, săriți pe ele. 2020. Da, superb, superb. Deci, bijuterii. Bijuterii. Foarte multe motoare faine. Se vede pe ele că sunt reținute. Uite, Transalpul de 700. Multe modele faine. Tot ce vreți și tot ce poftiți. Bun, ne continuăm drumul, că m-am zis că am calculat aiurea cu traseul și cu kilometri. Nu știu ce a fost în capul meu azi dimineață, dar de aici mai avem încă 100 de kilometri până la Baia Mare. Ne omoară căldura, nu suntem obișnuiți cu temperatura asta de 30-31 de grade. Soare din plin, dar să nu ne plângem că putea să și plouă și să fie mai urât. Atâta să plânge. Ca o muiere. Suntem bine. Suntem foarte bine. Bine. Ne vedem la Baia Mare. Ceau. Da, aici, dreapta, că avem cam 2 ore de la Gherla până la Baia Mare și Ovi ne-a recomandat să nu mergem pe drumul principal, ci să facem aici dreapta din Gâlgău, uite, Târgu Lăpuș, Poiana, Belenchi. Și avem un traseu mai pitoresc, mai peisagistic. Auzi, că acum am zice Google Maps că DJ 109F, drumul județean 109F. Să vedem ce-i de el. Tot 30 de grade, dar atâta timp cât suntem în mișcare, îi superb, nu murim de cald. Problema e doar când te oprești și stai la soare. Mamă, câta burlană are omul aici în spate. Uitați-vă și voi, mare și neagră și lungă. Și are numărul WUU, adică are face ca lupul, mă. Da, într-adevăr, superbă zona. Uite că avem tabla cu județul Maramureș. Și aici Carpool Ride-ul ne zice încă 67 de km până la cazare, adică o oră și 8 minute. Puteți intra în descriere, acolo aveți linkul de afiliat, aveți și codul LUCI50 care vă oferă o reducere de $50. Măcar intrați, vedeți, dați un click, studiați, vedeți la ce preț vă iasă. Puteți să studiați și ăsta de 5 inch și ăla de 7 inch, după preferințe. Nouă până acum ne place, cel puțin mie. Nu mi-a făcut probleme. Astăzi deja avem vreo 360 de kilometri făcuți din totalul de vreo 430. Chiar interesant. Mă bucur că l-am primit și mulțumesc Carpool Ride că am putut înlocui vechiul meu telefon mobil cu scula asta. Și acum hai să ne bucurăm de peisaj fain răcoare. Au scăzut gradele de la 30 la 23, 24, cam așa. Superb, superb. Fără trafic. Exact așa cum ne place nouă, cu 60-70 la oră, cu a patra până în 80. Acum am început urcările. Uitați aici pe hartă. Trebuie să trecem dealul ăsta din fața noastră. Chiar interesantă zona. Mulțumim Ovi pentru recomandare și sugestie. Mare domn. Uite aici cât e de fain. Vreau să vă zic că îmi place foarte mult cum se comportă Transalpul. Mă refer cu lăzi, așa împachetat, cu parbrizul nou, cu tot setup-ul. Chiar foarte fain. Sper să iasă bine și partea asta acum de mentenanță.
cu membranele alea, dacă chiar o să ajute. Că ele, teoretic, am fi încrăpate, clar ar trebui să-i scadă un pic din putere. Toată lumea asta zice că scade din putere. Eu, probabil, fiind obișnuit deja de ani de zile cu ele așa, nu simt, nu mă afectează. Dar sperăm să simțim diferența după ce le vom face. Și uite că până am povestit am trecut și dealul. Gata, coborâm frumos, 25 de grade. Deja începe să apună soarele încet, să se îngălbenească atmosfera. E ora 6 fix. Și mai avem o oră. S-a lungit tare ziua de astăzi. Am plecat la ora 9 dimineața din Arad. Acum e 6, mai avem încă o oră de mers, deci o fi 7. S-au adunat niște ore. Am ajuns în Baia Mare și până la cazare încă 5 km, 10 minute. Mai un pic și putem să ne spălăm, după care să ieșim să căutăm ceva de mâncare. Ce frumos se vede că venim așa de sus și avem în fundal dealurile. Interesant, am plasat Baia Mare așa ca și locație, ca și peisaj. Locația unde o să stăm într-o zonă din astea așa foarte liniștită, la cum pare. Aici undeva îmi dă în dreapta. Așa, iară dreapta. Și undeva pe stânga. Dragilor, am ajuns la Baia Mare, la cazare. Să bem o gură de cola. Pentru o gură de colă puteam să bem oriunde, nu trebuia să ajungem la cazare. E ora 7 și un sfert. Mereu repede să facem o baie. Trebuie să contactăm pe Ovi să vedem dacă reușim să ne vedem cu el în seara asta, dacă a terminat de lucru. Noi trebuie să mergem să mâncăm ceva. Și mâine începem aventura. Exact, mâine, puiul. de dimineață. Mă și pun să-l contactez pe Ovi să ne zică exact locația unde am mâncat data trecută. Zicea el ceva cu T. Tasmi oare? Sau nu știu cum a zis. Tamsmi. Stai să văd cum... Am văzut ceva, dar nu mai știu. M-a lăsat ce? Hai să vedem. Stai să nu vă mint. Nu ne minți. Nu ne mințim. Tasty. Nu Tasmi, Tasty. Tasty. Acolo am mâncat data trecută o ciorbă bună de legume, pizza, mâncare foarte faină. Bine, hai că dacă mergem să mâncăm, vă arătăm locația. Până atunci, veniți cu noi în cameră. Haide. Începem din baie, ca aici să facem dușul. Și asta e camera noastră. Avem de fapt 3 paturi. Un pat simplu și un pat dublu. Să ne dezmățăm. Și gata. Aici sunt sparcate noile cutii, pe care le-am și infoliat frumos cu reflectorizante, roșu în spate și alb în față. Luxi, hai că ne spălăm și mergem să mâncăm. Mulțumesc! Mulțumim! Sper să-l faci mâine să meargă mai bine. Hai că avem întărituri. Au venit Ovi Baci după noi. Uite că avem coloană oficială. Cât e ora? 8:35. Hai că până mergem să mâncăm. Să lungește un pic. Nu ne-am mai luat geacă, sper să nu se facă foarte frig. Am văzut pe Ovi că a venit în tricou, zic hai că venim și noi numai în bluziță, da? 24 de grade afară. Auzi acolo ambulanța. Aia nu-i dă bine. Așa am ajuns și ziua asta să motorim unul lângă altul. Ai văzut? Hai că cu ocazia asta vedem și centru vechi din Baia Mare. Ne plimbă Ovi, ne arată lucruri faine
Să nu ne plimbe mult că murim de foame. Uite un CF Moto 450 deja pe străzi. Ce tare. Uite oamenii la terasă. Mai că vrea să ne comunice ceva. Hai centru vechi, hai să venim să facem pe jos să plimbăm. Bun. Revenim după ce mâncăm să ne plimbăm un pic pe centru vechi pe aici. Este video, nu este poză, este poză mișcătoare. Am ajuns la cel mai șmecher restaurant pe care îl știm noi din Baia Mare, că numai la ăsta am fost. La Tasty. La chiar e Tasty. Este o sumedenie de poze. Deci uite aici o ciorbă de legume, adică ordoi, cu pituță și mai așteptăm și o pizza. Și cam asta a fost pentru astăzi, dragilor. Vă mulțumim foarte frumos că ne-ați urmărit. Dacă v-a plăcut și vouă clipul cum ne place nouă ciorba de legume, vă rugăm să ne dați un like, să ne lăsați un comentariu și ce mai vreți voi, că ni foame. Vă salut și ceau, ceau, ceau!